Bine v-am găsit la cea de-a 4-a ediție a concursului Festival de Dans Popular Tradițional Alexandru Drăghici. Trebuie să vă amintesc, pentru cei mici în special, Alexandru Drăghici a fost un nume de referință al dansului popular tradițional românesc în general și oltenesc în special. A fost instructorul ansamblului de dansuri populare din Osica și a fost denumit de presa vremii prin anii 70-72 olandezul zburător, pentru că la acel timp era aproape unicul care reușea săritura peste băți la o înălțime considerabilă și într-o ținută artistică impecabilă. De aceea acest festival se numește Alexandru Drăghici. Această manifestare este organizată de către Centrul Județean de Cultură și Artă Olt, în parteneriat cu Consiliul Local și Primăria Comunei Osica. Am convocat și un juriu de specialitate. În acest an l-am prins liber și avem onoarea împreună să-l avem în mijlocul nostru ca președinte al juriului pe Maria Barbu, celebrul neamărit. Să știți că a venit fără praștie și fără luia. E în mașină, dar l-am percheziționat, nu trage cu praștia și nu dă cu luiaua aici, decât în alte ăștia, Vâlciu. Ăia sunt de luia voi, cei care păstrați și duceți mai departe tradiția. Pentru neamărit să știți că sunteți sfinți și nu vă atinge decât cu un sfat bun și eventual cu o depunctare la juriu, acolo unde veți greși, dacă veți greși. Din juriu mai fac parte cunoscutul maestru coregraf Nikita Agomira, maestru coregraf Constantin Bălărău, din partea partenerilor noștri, domnul director Florian Dumitrescu și, bineînțeles, coordonatorul acestui proiect de suflet, șeful secției proiect de programe din cadrul Centrului Județean de Cultură și Artă Olt, doamna Cristina Lavor. Domnul primar și domnul viceprimar sunteți invitați pe scenă pentru a adresa câteva cuvinte, pentru a da câteva amănunte din regulamentul festivalului. Domnul primar și domnul viceprimar, acestea vor fi vinovați din ghilimele pentru tot ceea ce se întâmplă astăzi din punct de vedere organizatoric și, de ce nu, artistic. Doamna Cristina? Bună ziua și bun venit tuturor! Iată-ne din nou împreună în această zi de mare sărbătoare, după 2 ani de pauză, la cea de-a 4-a ediție a festivalului Concurs de Jocuri Populare Alexandru Drăghici. Aș vrea, în primul rând, să mulțumesc Primăriei și Consiliului Local al Comunei Osica de Sus pentru parteneriatul în acest proiect. Aș vrea să mulțumesc în mod special domnului primar Cezar Filip. Aș vrea să mulțumesc domnului primar Gheorghe Manincea pentru implicarea directă în buna organizare a acestui festival. De asemenea, aș vrea să-i mulțumesc invitatului nostru special, domnul Marin Barbu, că a acceptat să fie astăzi alături de noi în calitatea domniei sale de președinte al juriului. De asemenea, aș vrea să mulțumesc tuturor instructorilor coregrafi din județul Olt și, bineînțeles, copiilor care fac parte din aceste ansambluri. Pentru că ne aflăm în zi de mare sărbătoare, ziua de Sfântul Dumitru, aș vrea să urez un călduros la mulți ani tuturor celor care poartă numele patronului nostru spiritual de astăzi, Sfântul Dumitru, iar dumneavoastră tuturor, atât instructorilor coregrafi,
cât și tinerilor participanți, vă urez succes! Să rămână bună ziua, bine ați venit în Comuna Văsica de Sus. Eu aș vrea să vă spun câteva cuvinte despre Drăghici Alexandru, de Alexandru Baie, cum îi spuneam noi, și spun asta în calitate de fost elev al lui, că și eu am jucat căruș, am făcut parte din formația, din una din generații, multele generații pe care Alexandru l-a instruit pe această scenă. Era un om extraordinar, un cărușar și un dansator de săvârșit. Se trăgea de familie de dansatori, doi frați ai tatălui și încă un frate au jucat căruși, încă trei frați ai mamei lui au jucat căruși, de-a Oniță, Neelie și Neamărina Luace, cum îi știm noi în Văsica. A avut o carieră care putea să fie altfel, a fost rugat să rămână în armată ca instructor la ansamblu Doina al armatei sau cam așa ceva pe timpul lui și n-a vrut să rămână, a venit acasă că avea taică să pământ și cine lucrează pământul că n-avea. Și n-a rămas în armată, putea să fie mult mai vestit și mult mai cunoscut în ce privește săritura peste băți, care o executa în Alexandru, era ceva extraordinar, ceva unic. Am încercat și noi câțiva, dar puteam să facem săritura numai în față. Din spate, în față, a fost imposibil să reușim să sărim peste bățul de căruși. Vreau să vă mulțumesc și eu, în numele Primăriei Văsica de Sus, pentru prezență și să promitem că acest festival va continua și va fi o tradiție foarte frumoasă în Văsica de Sus. Vă mulțumesc de suflet! Vă spun și eu bună ziua și bine ați venit! Bun venit domnului Neamarin Barbu, în numele osicenilor, ne bucurăm nespus de mult, nu aveam încotro, trebuia să vină, zic eu. A fost la Osica de jos, a fost la Șopârlița, a rămas Osica de sus, trebuia să vină și aici. Mulțumim, Neamarin! La mulți ani tuturor care astăzi îi servează ziua de naștere. Ca și inițiator în 2017, alături de domnul Florian Dumitrescu, pășeam, sincer să vă spun, temătorii în acest proiect, în colaborare cu Consiliul Județean, Centrul de Cultură și Artă Olt și Primăria Văsica de Sus. Dar iată-ne astăzi la a 4-a ediție, unde, prin ceea ce faceți dumneavoastră, instructorii, chiar dacă administrațiile de fiecare localitate vă asigură acele condiții, am spus-o și o spun întotdeauna, munca e a dumneavoastră, a instructorilor și mai ales a copiilor, care în loc să stea pe un telefon, în loc să aibă alte activități, participă alături de dumneavoastră pentru ducerea mai departe a dansului și jocului popular. Sper, prin ceea ce văd astăzi, la a 4-a ediție, participarea dumneavoastră, implicarea noastră, aceste lucruri să ne împingă pentru un concurs interjudețean pe care ne-l dorim. Spuneam în 2017, îmi doresc și ne dorim Osica de Sus să devină un centru cultural. Iată că prin acest concurs denumit Alexandru Drăghici, chiar devine un centru cultural. Vă mulțumim, sperăm să vă simțiți ca de fiecare dată bine în localitatea noastră și succes tuturor participanților. Mulțumesc! Să primim cu aplauze și încurajări, desigur, formația de dansuri mixte a ansamblului din comuna Giuvărăș.
festivitate de premiere. Vor primi diplome de participare, bineînțeles, toate formațiile de dans participante. Oficiază festivitatea de premiere coordonatorul acestui proiect minunat de la Osica de Sus, Ristina Baboi, și bineînțeles domnul primar Cezar Filip, vă mulțumim tare mult pentru găzduire și ospitalitate. Domnul viceprimar, vino încoace că mi-ești drag de nu te vezi. O echipă extraordinară la Osica de Sus. Diplomă de participare, secțiunea copii, ansamblul Orzica, Țurlenii din Urzica, ansamblul Dor Oltean Teslui, ansamblul Flor de Măr Curtișoara, Luminița Dumitru și pentru Teslui și pentru Curtișoara, ansamblul Cotenița din Coteana, mitică sora era pe aici, ansamblul Plaiurile Sâmbureștilor din comuna Sâmburești, Sandurizea, mitică sora de la Cotenița Coteana, felicitări pentru reînființarea acestui ansamblu și să stați mult în sistemul nostru. Ansamblul Colelia Vâlcele, Mugurașii Brâncovenilor Brâncoveni, secțiunea copii, bineînțeles, ansamblul Bălteanca din Bălteni, Izvorașul Izvoarele, Marin Stănescu, Mugurașii Minogului Perieți, tot Marin Stănescu, să știți că are vreo 8 ansambluri în județ și să gândește să mai ia. Voiniceii Schitului din comuna Schitulu, tot Marin Stănescu, auzi, stai aici, până la ediția viitoare, că suntem prinși. Vedea Văleni, când eu spun să stai pe acilea. Nicolae Titulescu, ansamblul Dorofeiul, ia-le tu pe toate. Zestrea Poboranilor din Poborul, Mirela Răduleanu, un ansamblu care promite pe zi ce trece, pe sezon ce trece și ne reprezintă frumos peste tot. Ansamblul Vișinam, Rodi Pârvu, ăsta va fi viitorul Vârciu al lui Neamărin, că e bun de bătaie, de n-ai treabă. Rodi Pârvu, rămâi Rodi în scenă pentru că ai și pentru copiii de la Ulmișorul Brastavățu. Călușul Junior Scornicești, Mirela Răduleanu. Diplomă de participare la secțiunea copii, ansamblul din Giuvărești. Plaiurile Oltețului Osica de Sus. Și nu cel de pe urmă, Ghimpețenii din Ghimpețeni. Diplome de participare la secțiunea adolescenți, de asemenea toți participanții. Știu ce așteptați, dar să mai tragem la sorți un pic să vedem. Încă nu le-am scris pe toate, poate ne răzgândim. Voi desigur ați făcut pariuri aici, ați făcut clasamente, care, cât, cum. Nu-i așa? Vă văd eu acum când o fi să fie, ce galerie faceți. Secțiunea adolescenți acordă diplomă de participare ansamblului Oltețul Morunglav.
ansamblul Moguraș, Optaș Măgura. Hai, Mărin Scarlat, ce faci? Astăzi a primit atestatul de profesor coregraf Marian Scarlat de la Optaș Măgura. Un nebun frumos, ca toți de altfel. Ansamblul Acidava Piatra Olt, unul din veteranii județului, Nicolae Iordache. Ansamblul Călușul Scornicești, de asemenea coordonat de un veteran al dansului popular oltenesc, Nelu Iene. Ansamblul Mărțișorul Corbu și minunatul Ilie Budrugeac, care e rupt întotdeauna din hora satului oriunde ar merge. Ansamblul Ghiocelul Cezieni, Dodu Țenea. Scornicești aici, felicitări. Ansamblul la secțiunea maturi, diplomă de participare, ansamblul Jonii Călușari Sârbii Măgura. V-am spus eu că nu le am pe toate nici eu. Mai e o diplomă pe aici. Imediat vă citim și pe aia. Sârbii Măgura, George Dulescu, hai maestre! Un alt nebun frumos, un vătaf unic în felul lui. Arde ca o flacără la fiecare apariție. O diplomă de excelență, sigur că da, a făcut și un divertisment frumos, dar și o lecție minunată de viață, de rezistență și de seriozitate în dans. Diplomă de excelență pentru execuția călușului tradițional, vătafului Marin Șocaie din Icoana, 89 de ani. Să ne trăiești, Neamărine! Uite, pentru că eu vreau să-i omenesc pentru că am avut ocazie să-l cunosc și să-ți dea Dumnezeu sănătate, să trăiești până la 100 de ani și îmi doresc, fii atent, îmi doresc să joc și eu cam a ta la 90 de ani. Dacă ajung să joc la 90 de ani cam a ta, înseamnă că sunt el mai al dracu călușar. Eu! fiecare dintre voi și toți la un loc să dansați la vârsta lui, măcar un sfert cât poate el. Doamne ajută, Neamărine! Al de Neamărin între ei. Neamărin Barbu, rămâneți, vă rog, în scenă, pentru că urmează artileria grea. Se acordă premiile. Începem, ca de obicei, cu secțiunea copii, dans de fete. Mențiune, ansamblul Cununa Șopârlița. Așa. Toți premianții la coborâre vă rugăm să treceți pe la secretara juriului, doamna Cristina Cenușă, să semnați ceea ce este desemnat. Premiul al treilea, dans de fete Mugurașii Iminogului Perieți. Mărin Stănescu, să putea. Premiul al doilea, secțiunea copii, dans de fete, Plaiurile Oltețului, Osica de Sus. Premiul întâi, cine să fie? Hai că vă las pe voi să-l dați. Câte? Cine? Premiul întâi, ansamblul Mugurelul Dăneasa. Secțiunea copii, dans de băieți. Luminița Dumitru ridică premiul, instructorul ansamblului Mugurelul.
Secțiunea copii dans de băieți, mențiune Mugurașii brâncovenilor brâncoveni. Felicitări! Nu uitați să treceți pe la colega noastră, la juriu, să semnați. Premiul 3. Olmișorul de Brasavățu. Premiul 2, Izvorașul Izvoarele. Ți-am spus, Mărin Stănescu, să stai aici la îndemână. Secțiunea copii, dans băieți. Premiul 1, ansamblul Mugurașii Minogului Perieți. Ți-am spus să stai, Paci. Mențiune la dans mixt, secțiunea copii, Izvorașul Izvoarele. Nu meritai, Mărine, dar al dracu am scris-o așa să vii de multe ori. Să te pun pe drumuri așa. Premiul al 3-lea, ansamblul Dorofeiul Nicolae Titulescu. La dans mixt, secțiunea copii. Era frumos să ieși pe locul al 15-lea. Premiul 2, secțiunea copii, dans mix, Țurlenii Urzica. Se poate? Cristi, o ținută impecabilă, bravo. Premiul 1, secțiunea copii, dans mixt, Flor de Măr Curtișoara. E luminița Dumitru aici. Se acordă premiile pentru secțiunea adolescenți, mențiune dans fete, ansamblul Oltețul Morunglav. Premiul al 3-lea, Mărțișorul Corbu. Premiul al 2-lea, adolescenți dans fete, cu Nuna Șopârlițea. Hai, maestre, Budrugeac. Îl știi pe tot? Ansamblul Cununa din Șopârlița, premiul al 2-lea, dans fete. Gheță Porumbelu. Să nu uitați să treceți pe la colega noastră la juriu să semnați statele. Pentru că lângă diplome, desigur, sunt și niște plicuri cu oarește prin ele pe acolo. Premiul 1, secțiunea adolescenți, dans fete, ansamblul Murgulețul Potcoava. Instructor coregraf Liliana Taifas, o doamnă superbă, colega și prietena noastră, felicitări. Secțiunea adolescenți, dans băieți, s-au acordat numai 2 premii. Premiul 2, ansamblul Muguraș, Optaj Măgura. Bravo, Neamărine! Ăsta e un cadou pentru legitimația, pentru atestatul tău. Premiul 1, secțiunea adolescenți, dans de băieți, Colelia Vâlcele. Păi mutul unde? Costică îi spasie cel mai tare mut la căluș. Bravo. Mut, dar nu-i tace gura toată ziua.
Secțiunea Adolescenți Dans Mixt. Se acordă mențiune ansamblului Ghiocelul Cezieni. Adolescenți Dans Mixt, Doduțenea și el din garda veche a instructorilor județului Olt. Secțiunea Adolescenți Dans Mixt, premiul 3, Mărțișorul Corbu. Este, aia este un buldugeac. Premiul al doilea, Adolescenți Dans Mixt, Nea cu Arcanu. Sunetistul e supărat că nu i-am dat și lui premiu. Premiul al doilea, ansamblul Acidava Piatra Olt. Un alt veteran de aur. Premiul întâi la secțiunea Adolescenți Dans Mix, ansamblul Icoana din Icoana. Același George Dulescu. Vătav de Călușari, instructor fitness. Cum să dansezi? Păi tu ai dansat și în somn. Să termină festivalul, Georgele, ce ai? George Dulescu și Icoana din Icoana. Mai avem secțiunea maturi, da? Fraților, la secțiunea maturi a fost război mare la jurizare. A câștigat premiul 2, singurul ansamblu participant. După aia ne-am dat noi seama că de fapt e unul singur și l-am acordat cui trebuia totuși. Secțiunea maturii, premiul 1, dans bărbătesc, Juni Călușar Sârbi Măgura. Felicitări, George. Am vrut să te lăsăm pe locul 2, dar știm că faci și tot felul de jiu-jitsu și... Nu, acum nu, bine. Felicitări. Marele premiu al ediției a 4-a a concursului de dans tradițional popular, Alexandru Drăghici, Osica de Sus, se acordă ansamblului Floare de Mărgăritar Giuvărești. Și trofeul festivalului. Dar ce făcu Gulie, plecă? Are reprezentant aici. Ăsta e în stare să ducă la el, la Brastavățul, să spună la primar că al lor e ăsta. Acestea au fost premiile, sperăm că bine gândite și acordate. Mai departe, specialiștii. Înainte de a da cuvântul, președintelui juriului, Lunea Mărin, avem și noi o surpriză pentru domnia sa. Dacă a venit aici în Oltenia la noi, de aici nu o să mai plece. Avem pregătit, du-te, Romică, și avem pregătit pentru domnia sa. Ia să vedem ce avem noi aici. Avem așa un praz. Avem un pașaport de oltean cu moaca posesorului, așa scrie. Ia să vedem, ia să vedem. Avem un ulcior cu zaibăr, care are un dop din cocean de porumb. Și mai avem, o să dau microfonul domnului primar, domniile sale au niște... Un cadou? Revistele. Avem un set de 6 reviste Rădăcini, reviste care aparțin Societății Culturale din Osica de Sus, să le citească dumnealui. Cu multă plăcere.
Vă mulțumesc pentru că m-ați făcut oltean, că și așa, pe unde merg eu, toată lumea îmi zice Neamarin Olteanu. Eu sunt telormanean de dincolo de Olt, voi aici, așa că toată lumea care m-a văzut în seara asta o să zică chiar sunt oltean. Vreau să mulțumesc organizatorilor, să vă mulțumesc tuturor primarilor care vă implicați în acest festival, să mulțumesc instructorilor, coregrafilor pentru munca depusă cu acești copii și nu în ultimul rând vreau să mulțumesc copiilor pentru că iubiți jocul românesc. Bravo vouă, felicitări, țineți-o tot așa, pentru că aveți în conducere aici oameni care se gândesc foarte mult la voi și la evoluția voastră. Eu am fost ca voi, știu ce înseamnă să fii copil dansator într-un sat și vedeți unde am ajuns eu datorită jocului românesc. Mi-aș dori ca cât mai mulți dintre voi să ajungeți instructori, să ajungeți coregrafi și să duceți mai departe această muncă care o vedeți la profesorii voștri. Dacă suntem sănătoși, la anul cu mare drag vin aici, pentru că plec cu satisfacția că jocul românesc aici, în zona dumneavoastră, merge mai departe și este pe mâini bune. Vă mulțumesc și toate cele bune. Să ne vedem cu bine! Mulțumim! Aplauzele sunt și pentru dumneavoastră. Neamărin din Teleorman, el este teleoltean. Acum, Neamărine, ai obligație morală să vii la toate edițiile aici, pentru că ești oltean cu pașaport, cu acte în regulă. Nu ne jucăm. Domnule primar Cezar Felip, noi vă mulțumim din suflet pentru toate parteneriatele pe care dumneavoastră le asigurați cu Centrul Județean de Cultură și Artă Olt, secția noastră, proiecte, programe. Ne face plăcere să încheiați dumneavoastră această zi minunată la Osica. Da, vă mulțumesc. Mulțumesc Neamărin Barbu pentru participare, mulțumesc juriului, mulțumesc tuturor participanților. Vă așteptăm la anul mai mulți, mai bine pregătiți și mai frumoși. Mulțumim din suflet, Doamne ajută! Și noi vă mulțumim, felicitări, până la ediția viitoare, când vă așteptăm într-un număr mult mai mare și, de ce nu, mult mai buni. La revedere, Doamne ajută!